Eminescu este întâiul care a vorbit cu Dumnezeu în graiul nostru și Dumnezeu l-a înțeles. Eminescian nu pur și simplu cunoaște, ci e însetat de cunoaștere. Nu pur și simplu iubește, ci e însetat de o sete absolută de dragoste. Atât de fragedă, te asameni cu floarea albă de cireș și ca un înger dintre oameni în calea vieții mele ieși. Abia atingi covorul moale, mătasa sună sub picior și de la creștet până în poale plutești ca visul de ușor. Din încrețirea lungii rochii răsai ca marmura în loc, s-atârnă sufletul de ochii ce-i plin de lacrimi și noroc. O, vis ferice de iubire, mireasă blândă din povești, nu mai zâmbi. A ta zâmbire mi-arată cât de dulce ești, cât poți cu farmecului noapte să întuneci ochii mei pe veci, cu agurii tale calde șoapte, cu îmbrățișări de brațe reci. Deodată trece o cugetare, un văl pe ochii tăi fierbinți, întunecoasa renunțare e umbra dulcelor dorinți. Te duci și-am înțeles prea bine să nu mă țin de pasul tău, pierdută veșnic pentru mine, mireasa sufletului meu. Că te-am zărit, e a mea vină și veșnic n-o să mi-o mai iert. Spăși voi visul de lumină, tinzându-mi dreapta în deșert. Și o să-mi răsai ca o icoană a pururi Virginei Marii pe fruntea ta, purtând coroană. Unde te duci? Când o să fii? La mormântul
lui Mihai Evinescu se înalță un tei, ciudată coincidență. Și la mormântul lui Petru Movilă din Kiev se înalță de asemenea un tei. Sădit a fost tot prin cuvânt elegiac. Ce vrea să însemne asta oare? Nu cumva teiul ne durează, potopind locul cu foșnete, flori și mirosne tulburătoare? Prea poeți suntem dacă teiul înverzește, zice-se, secole vreo nouă în șir. Un tei ne e căpătâiul ființării. L-au adorat doar cei de ne-au înveșnicit. Secolele n-au decât să se înșiruie. Proslăvit va să fie de-a pururea teiul eminișan în noi. Jumătate din versurile lui Eminescu au devenit cântece populare ce se cântă de ani de zile prin sate, prin câmp, pe la nunți și șezători. Mulțimii de oameni simpli, oameni care te-ai mira de ei au fi frunzărit vreun volumaș de versuri eminescene, poartă în suflet mulțimii de versuri de ale lui. Dacă ar fi să-l oprești în drum pe acel om simplu din popor și să-l întrebi ale cui sunt acele versuri, poate că nici n-ar fi în stare să-ți răspundă. De la întreba pentru ce le tot poartă cu el o lungă viață de om, ar zice, da, bucă, ia, că nici eu nu mai știu. Dacă însă ei cere să se dezică, să se lase de acele vorbe frumoase, nu ar primi cu niciun preț, zicând că sunt ale lui, sunt roada sufletului său. Pe semne, asta se și cheamă poet național. Ferește, Eminescu a fost și un mare patriot și a fost obsedat de imaginea lui Ștefan cel Mare, de imaginea lui Alexandru cel Bun și de alți domnitori care au ctitorit istoria noastră. Când un popor începe a fi nobil și generos în cuget, atunci a lui cădere și moarte sunt aproape. Chiar fapta cea mai bună duce la rău. Ea este pământ care hrănește sămânța celor rele. Ea este pământ care hrănește sămânța celor rele. Ai milă de unul și cu mâna în care i-ai pus pâine, mâini va ridica piatra ca el întâi să arunce în tine. Dă-i unuia onoare și mărire și va fi cel de pe urmă spre se uita la tine de-ai fi căzut. Cum în sămânța dulce a răului s-a pus puterea de viață? Și mai credeți? Hai, credeți în bine, în basme de copii! O, ridicați în suflet gigantici vigelii și sfărâmați cu o aspră strigare triumfală ordinea cea nedreaptă și rată, infernală. Ce proștii și șireții, unii înșelați al alții înșelători, susțin că de Dumnezeu e pusă în lume. Sfărâm în stânca rece a ta nebună liră, căci lumea este piatră și ea nu te admiră, ci tu, nebun și palid, la poalele ei plângi, ca valul care cântă trecutul unei stângi. Ce vește de bătrână se leagănă prin nori, când stânca e eternă și valul trecător. Și tu crezi, geniu negru, că fără scop și țintă, a lumei unda amară mă neacă, mă frământă.
Tu crezi că eu degeaba am scoborât din stele, purtând pe frunte am raza a națiunii mele. Voi să ridic palatul la două dulci surori, la muzică și dramă. În dalbe sărbători voi să le îngân viața și în cupa aurie să torn zi și întuneric, dureri și bucurie.